Salutare la toți și bine v-am regăsit la un nou video din Minecraft single player. Și astăzi ce vom face? Vă voi arăta ce am făcut eu, ce mai am făcut eu singur off camera. Cum vedeți, aici am mai pus pat, aici o comodină. Nu spuneți deja aici la parchet că asta e, așa e. Aici un frigider, aici ăsta am crafting table-uri, furnalul cu lemn acolo și asta este cufărul. Bine, dacă vă întrebați de ce vorbesc puțin mai încetul, e pentru că doarme frate meu și nu vreau să-l tăsesc, e mult mai mic ca mine. Și să vă arăt și afară, aici o spunem parchetul în videoclip, că nu mai vreau să mai postez. Bine, uitați, aici am făcut așa frumos un drumuleț care duce aici. Aici am pus pietriș și vreau să fac eu aici. Vreau să caut în alt episod un cățeluș ca să-l pun aici. O să-i fac o cușcă frumos aici în colț, să-i pun niște din alea, un covoraș și aici este bine, aici mâncarea, apa, tot ce-i trebuie. Și după să mai continuăm noi încolo, munți, poate facem o mină, munți, o casă, munți. O să fie foarte fain seria asta. Bine, aici cum vedeți am făcut și niște pereți, ca să nu cumva să-mi atace pilligeri sau altcineva casa. Bine, uitați, aici am făcut și o fermă de găinușe. Frumos, mai că poate în loc de gaura să o să-i fac un coteț, poate mai încolo sau aici un coteț în munți, ar fi fain. Bine, și pereții să arată fain, să vă arăt și aici ce scrie casa lui Masi la Poieni, adică eu mă numesc Massimiliano, adică burdujoc Massimiliano Daniel, așa mă numesc eu real. Și uitați că suntem aici în pădure la Poieni. Și cum vedeți aici am făcut niște așa cu pietre. Așa frumos. Mie îmi place foarte mult designul ăsta. Bine, să vă arăt și afară. Aici două torțe, niște flori pe aici. Și am plantat și acolo în fața ușii frumos, aveți de parfum și frumusețe. Aici e frumos o poartă mică. Aici niște flori așa. Și aici, dacă vă întrebați de ce nu am gard, adică o portiță aici, pentru că încă trebuie să o fac. Aici un pod care duce aici. Poate o să mai facem noi lucruri pe aici, o să le mai construim. Așa, aici tot niște garduri. Așa. Și aici nu prea poate să intre totuși cineva, dar o să spargă la off camera poate. Bine, aici este un copac mare care îmi place mie foarte mult. Bine, și acum să intrăm aici în casă și să facem, să începem cu treaba, dar înainte să începem treaba, să ne culcăm. Așteptați un pic. Oh, eram prea jos. Ori pentru că nu am parchete pe ea, acum ea vreau să-l pun parchetul. Nu mă înțelege paturile. Bun, cum spunem parchetul. Vreau să-l pun așa, ce fain îmi place. Pe normal trebuie să aibă o casă, un parchet, măcar, sau gresie. Asta e un parchet. Dați seama că înțeles că la Poieni aici e normal că suntem mult mai săraci. Dar bine, am făcut așa, fain frumos. Aici așa și mai bag lemne aici. Bine, am făcut parchetul în sfârșit. Și acum să fac aici așa un drum. Este că vreau să sparg ușa și să o pun în alt loc. Adică să scot ușa de aici, să o pun acolo, puțin mai în față. Chiar înăuntru în casă. Să o pun aici.
Așa e fain. Bine. Așa. Bine, și acum am deja 5 minute, am făcut vlogul, adică videoul. Bine, să mergem să căutăm niște semințe, că n-am, să controlez să-i dăm mâncare la găinușe. Bă, 7 semințe. Bun, multe. Bine. Azi încă 1. Am căzut, lasă mai fac. Și fac. Și îți dau. Doi puiei. Bine, acum fac așa, trebuie să dați-vă găini. Bun. Mi-a venit un cățeluș. Haide, o să facem direct în episodul acesta. Vină cățeluș, te rog. Nu pot să cred. Nu pot să cred. Hai să-i facem cușca. Trebuie să facem frumoasă. Frumoasă. Deci o să facem cușca la cățeluș. Bine, numai să nu mănânce găinile, asta e chestia. Așa să facem și niște din astea, niște... Să facem și noi un acoperiș. Și 2 slaburi. Și mi-l face câte 6, n-am nevoie 6. Nu știu. Bine. Cum atoxilul stai acolo. O să-i dăm numele Rex. Rex, câine rău. Cum scoatem torța asta. Pac să facem așa. Pac. Pac, așa facem și așa. 1, 2. Și am greșit. Să spargem. Trebuie să pun înapoi. Pac. Ce frumos arată. Și mai pune și peste. Comentați seama că dau și peste. Pac. Ce fain arată deja cușca. Punem și o torță aici. Bun. Vină încoa, cățeluș. Rex. Vină încoa. Rex, vină încoa. Hai. Rex vreau să-l numesc. Îl băgăm. Hai, dată. Îl băgăm aici. Ce frumos arată. Bine. Și cum vedeți pe aici, cum am făcut-o locul ăsta, am mai tăiat niște copaci pe aici, o camera. Vedeți, mult mai mult loc. Să plantăm măcar niște copaci, unul aici și unul aici. Bine, și acum să scoatem acolo, să facem o portiță, chiar am nevoie. Acum să stau fără portă. Da, și facem portiță, bun. Să-mi intre hoții în casă. Ori hoți, ori cine, oricum n-are ce să fure, dar na. Totuși, nu vreau. Cine își dorește să intre hoți în casă, nimeni, normal. Acum vreau să fac pe aici. Pac. Spargem slabul ăsta. Aici la pod. Doar v-am arătat. N-am mai făcut eu camera. Să facem așa. Bun. Sau în loc de slaburi să facem direct așa. Pac. Cum facem așa? Nu așa. Pac. Cum spargem blocul ăsta. Bun. Și ăla spargem. Și cum să facem tot pe aici. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Bun. Și facem, dacă tot am dat de fac așa. 1, 2, și pac. Ce-mi place. Bine. Și acum să vedem ce e aici. Adică să luăm astea. Cam niște aer frumos. Așa. Să îl punem la copt. Ironul. Așa, bun. De să iau... E că doar am o grămadă. Nimic, că mai rău să mai iau. Așa, să vedem. Că mai se blocă, nu știu, nu mai așa de loc. O, ce mai sunt 4. O. Hai, dată zi, ies o găină. Un puiuț. Are cum cioasă să nu iese. Bă, nu uitați acolo că vă tai una, poate, odată. Hai, de stai, totuși. Dar nu are. Adică nu vreau să vă arăt faza în care le tai, na. Că nu vreau să-mi scad urmăritorii, deja am peste 30 de următori. Bun, hai tot să le răcop tot. Eu, să fiu sincer, am nevoie numai de asta. Și eu găleata îți vreau. Să luăm și niște apă totuși. Când jocul ăsta îți dai seama că mor foarte mult de sete. Acum, ce să facem? Măcar prima dată când e de folos podul ăsta. Să luăm niște frunze pe aici. Să mai punem și mai pe acolo niște frunze. Chiar vreau. Acum mi-au venit și mie ideile. În loc să le fac off camera. Ce am făcut? Dincolo. Pac. Scoatem toate frunzele. Că ne sunt de folos toate. Așa. Să luăm și niște floricele de aici. Dacă mă întrebați câți ani am, am 8 ani. Și 8 ani mă gândesc că am voie să am canal de YouTube, nu? De când am început să fac YouTube aveam 7 ani. Adică 7 ani jumătate, nu-i că de un an am canalul de YouTube. Și să mai tăiem aici așa niște lemn, copacul ăsta. Și e normal că doarme la ora asta cineva, că e ora 5 și 1 minut. Na. Mică chestia că și de aici poate să fie cineva, dar nu că pot blochezi acum tot. Avem și o oaie. Bine, hai să facem tot cotețul de animale aici. Chiar aș vrea să tai una într-o zi, o găină. Dar nu. Acum, bun, să vedem dacă s-a făcut tot aerul, dar s-a făcut 10. Bun, să facem niște